All my friends are heathens, take it slow, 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 slow. Now tell me why is you stressed out? I'm next out. Time flies back and you blessed now. I get it like that. You know you believe like a force. Salutare prieteni și bine v-am regăsit! Astăzi vreau să vă arăt cum să rezolvați celebra problemă de pe telefoanele Galaxy S8 și Galaxy S8 Plus. Aceasta constă în tenta de culoare roșie sau mov pe ecran, care ne enervează pe toți. Este foarte simplu, nu trebuie să faceți retur la telefon, nu trebuie să-l trimiteți în service. Pur și simplu intrăm în dialer, formăm steluță diez 15987 diez. Vom intra într-un meniu ascuns. Prima dată o să vedeți că este presetat pe 0. Asta înseamnă că roșul este foarte accentuat. Dacă apăsăm pe 1, este mai diminuat cu minus 2, minus 4 și minus 6. Eu vă sfătuiesc să lăsați undeva între minus 2 și minus 4. Aici este cea mai corectă setare, să spunem. Roșul nu este atât de accentuat, iar ecranul se vede cât mai curat. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să dați un share să vadă și prietenii voștri și până data viitoare, numai bine! I remember that time we were sipping on wine. I could see it in your eyes, you were feeling alive. Why I tell you I was good, why the fuck would I lie?